Salutare, eu sunt Decaru și astăzi suntem în sferturile cupei din Liga Sport Time Arena, unde Lion Cups întâlnesc Clipa Olympicum, echipa de pe locul 2 din divizia B. Pare un meci ușor, dar hai să vedem ce va fi. Ce zici, Cristian? Nu te-am văzut de mult. A lipsit? Da. Echipa a avut de suferit? Știu că așa se întâmplă. Astăzi jucați în sferturile cupei contra locul 2 din divizia B. Ce părere de meci? Interesant, zic eu. Cea mai tânără echipă e posibil. Da, am văzut. Da. Să fie mai frumos, zic eu. Dificil? Ce echipa în care joacă? Că nu. Ce echipa în care joacă organizatorul și președintele? Nicio presiune, nu are nicio presiune. Sunteți pe locul 1 în 2 campionate. Da, așa. Despre asta ce părere? Foarte fericit. Îmi pare bine că fac parte din echipa asta. Sper să rămân și din vară, să mă dea afară. Care crezi că e jucătorul care ascultă cel mai bine indicațiile lui Klinsmann? Mădălin, clar. Zici? De frică. Care e jucătorul care ascultă cel mai bine indicațiile lui Klinsmann? Da. Vali. Da? Da, Vali pare mai serios. Vali, e cel mai serios. Vali. Care e jucătorul care ascultă cel mai bine indicațiile tale? Că mă gândesc la unul, dar nu e aici, din păcate. Mădălin? Nu. Vali? Nu, uite, o să fii surprins. El, Flaviu. În ultima parte, nu a fost aici în campionat, dar nu mă vorbesc de Flaviu Bligan, vorbesc de Flaviu Corcheș, care în armată ăla a plecat de la 0 la mini-fotbal. Adică nu știa să stea în teren, nu știa așa, și după câteva antrenamente deja a început să stea în teren exact cum ceream. Știu pe Flaviu, primul meu interviu. Cred că și eu, sincer. Pe bune. Și modest, hă? Pe nu e de modestie, chiar cred că eu mă conformez așa pe ceea ce zice. Și care e jucătorul care ascultă cel mai bine indicațiile lui Klinsmann? Eu, pe restul, pe sportișii, le intră pe ureche și le iese pe aia la până ce meci. Cine ar fi cel mai probabil să dea un gol din forfetă? Uri. Încercat două. Al treia cu noroc. Cine ar fi cel mai probabil să dea un gol din forfecă? Gol din farfecă, Adiță. Că e pe tehnică sau? Nu are tehnică așa, e nebun, nu prea gândește așa, face instinctual. Care e cel mai probabil să dea un gol din forfecă? Am 3. Vereș, Cristea sau Negruț. Negruț dacă mai slăbește puțin. Deci Puri. Să nu pățească ce Puri. Adică pe ce Puri poate încerca? El a încercat numai. Încerca. Ține burta, greu. Care ar fi cel mai altruist coleg? Care dă pase în loc să șute? Adiță. Adiță? Are momente. Și când nu trebuie. Cine ar fi cel mai altruist coleg? Cel mai altruist? În loc să șute, dă pase. Vali. Toma. Pe Vali? Da. Cu altceva cu Vali. Da, dar este adevărat. Care crezi că e cel mai altruist coleg? Care dă pase în loc de șut? La face cu mână, dar nu el. El are un vot. Sincer, cred că cel mai altruist, E Vali. Eu. nu Vali, nu neapărat Vali, poate Vali, dar îl văd și pe Flaviu, pe Gligan. Îți place numele ăsta de Flaviu și Da, le da. găsești. Uite că se nimerește, da. Care ar fi cel mai altruist coleg? Care pasează în loc să șute, chiar când poate n-ar fi cazul. Vali, Lemnare. Care ar fi cel mai altruist coleg? Cel mai altruist. Care dă pase în loc de șut, chiar când nu ar fi cazul. Eu, n-are, altul nu există. Bun, te-ai votat de 2 ori. Da. Nu, există, Nu-i nu e rău. altul, nu, serios, nu e Nu-i altul, rău. chiar nu e altul. Bun, te bagi la un scor final sau la altfel de predicție? Bun, lați un gol sau mai multe? Păi zic că luăm maxim un gol astăzi. Mult succes! Mersi. Ce zici, Puri, astăzi? Ai venit cu fanii? Da. Știi că sunteți în 2 campionate pe locul 1. Da. Ce părere ai despre asta? Normal, e ceva normal. Crezi că ca echipă, cu cât ajungi mai mult la succes, cu atât alții îți doresc ca să eșuezi? Sau oamenii au ceva personal cu voi? Nu neapărat că au ceva personal, dar au ambiție tot timpul. Și eu, dacă aș fi pe locul 5, dau exemplu, și a jucat cu locul 1, normal că parcă te dorești un pic mai mult să scoți un rezultat bun, pentru că știi că joci cu cei mai buni. Pur și simplu e ambiția aia, că joacă cu cei mai buni. Nici nu are nimeni cu nimeni nimica, că mai sunt, Dana. Mai sunt și excepții, da? Nu pot să zic pe cameră. Iată, cine e cel mai celebru coleg? Vali. Vali. Te bagi la un scor final sau am scor final sau luați un gol sau mai multe? La care te bagi? Că tu ești regele acum, ai văzut acolo cu regele? Ce zici? Nu la mai multe. Succes! Deci, domnul antrenor, astăzi jucați în sferturile cupei contra locul 2 din divizia B. Da. Ce părere ai despre asta? Echipă periculoasă, mulți copii, Cea mai tânără echipă. da, echipă pregătită, jucători care, nu, copii care fac maternaj juniorat sau îți juniorii unii, aleargă bine, sunt pregătiți. Sunteți pe locul 1 în 2 campionate. Da. Ce părere ai despre asta? E cu mâini, deocamdată suntem pe primul loc, dar mă interesează când tragem linie.
la sfârșit, după ce loc termină. La sfârșit aveți șansa unică, care nu cred că s-o mai întâlnit, să luați 3 trofee. Devine tot mai greu, da? Acum depinde cum e cu șansa unică, că eu am luat într-un an 4 trofee, Pe județ? inclusiv țară. Pe județ zic. Pe Cupa județ. și campionatul aici pe județ, plus Cupa României și Supercupa pe țară. Da, dar pe județ n-ai luat niciodată 3, că nu la niciodată 3, că nu s-a făcut județean. Adevărat, asta ar fi o premieră, da. Colegul care are tot timpul vorbele la el. Adi. Adică vorbele. Adi, da, astăzi lipsește, așa că... Colegul care are tot timpul vorbele la el. Cristi e rege. Da? Totii, orice îi zice, îl știe sau... El întoarce? Da, are reverul. Întoarce pentru el? Are reverul. La scor final te bagi, luați un gol sau mai multe azi? Eu sper să nu luăm niciunul. Vedeți păcătă? Da. Mult succes. Goalkeeper, pentru noi, cel puțin de când îți eu la minifotbal, goalkeeperul e cam 50, ca să nu zic mai mult la 100 din echipă. Adevărat. Dacă ai portarul, ai prima șansă. Îți dau dreptate din experiența mea de 3 luni. Iar arătă bine, cel mai bine. Ce brațe cu pasală? Îți crezi brațele de la fugit? Nu m-aș mândri cu asta. Nu m-am îngrășat, eu mă arăt. Te-ai îngrășat un pic. Da. Arătai ca Leonidas, am un Da. Drobu și Victura și Aole. Da, revenim pe vară. Bun, te bagi la un scor final sau luați un gol sau mai multe? La care te bagi? Scor final. Ia zi. 7-2 pentru noi. Aoleu, ai cotă de 82. Pui un leu, câștigi 1 milioane. Ce zici, Vali? Ce frumos ești astăzi. Ai tuns. Am întinerit puțin. Eu nu-ți dau mai mult de 35 niciodată. Mersi, apreciez. Că sunteți în 2 campionate pe locul 1. Sezon bun până acum, nu? Aveți potențial Avem potențial, dar să nu spui niciodată. Nu zic niciodată, că te mai greu e când zic că e potențial. Atunci. Dar aveți potențial de 3 trofee județene, ceea ce nu s-a mai întâmplat, pentru că nu a fost. Pe timp suntem cărți, tragem pe toate fronturile, dar mai sunt de jucat. Asta de 2 etape, acolo încă vreo 4. Aici 3 cu meciul ăsta, deci mai avem vreo 10 meciuri. Sunt pe etape, am jucat 4. Să nu uitați să dați like și subscribe. Dați like și subscribe. La domnul Decaru, vă rog frumos, care e mereu alături de noi și își pierde vremea, își pierde timpul și în ploaie și acum e vreme frumoasă, ca noroc. Bun, zi, te bagi la scor final sau la primiți un gol sau mai puțin sau peste? Câștigăm 4-1. Un succes! Ce ai zice, Adică? Stai să las bagajele. Echipamente noi? Câte echipamente aveți ca echipă? Nu știu, ăsta e de aici de la echipă, ăsta e de la Pocăize, le fac reclamă și la băie. Hai mă, oricum nu pun asta. Se păpăie. Ce face? Jucați în sferturile cupei, contra locul 2 divizia B. Băieții sunt pregătiți să ne bag. Stați că... și mă dau afară. Hai să mergem. Dacă se adună, nu-s fraieri. Deci hai să luăm meciul serios, că altfel ne trezim ca și cu aia alți cu... Eu zic că sunt mai bun ca Bă, și hai să nu le mai dăm șanse, să vinge pe serios, hai să nu le mai dăm șanse, că... Hai să dăm cât mai repede, să nu stăm într-o Să ne facem tensiune meciul ușor. și să jucăm liniștiți tot meciul, ok? Galeria sub 100.000 de spectatori. Galeria așteaptă cealaltă galerie făcută pentru purii. Azi avem un slogan nou. Ăsta e Pentru da. purii. O să-l auzi în timpul regulamentar al jocului. Mai vine o galerie pentru purii, că asta e pentru purii. Și mai vine una. Încă 2 galerii. Da. Salut, domnul Aron, nu-i nicio problemă, că nu au fost numai 25 de minute, nu-i bine. Pui pe vlog. Dacă aveți echipament nemai văzut. Olimpicou oaspeț în fața. Haide! Cred că m-am și accidentat un pic aici în șold. Nu-i nimic, Darius, mai atent!
Hai, că mi-a rupt șpițul iară. S-a căzut unghia. Am văzut că asta este mai bun. Nu, Petri! Ione, Ione! Da, mă, foto, gol! Deci avem reprezentantul media de la echipa adversă. Bravo, bravo, bravo! Bravo, Vali, bravo! Bravo, bă, băieți, și! Ăstea apropii și tu, Vali! Du-te! Nu cred, bă! Hai, mai aproape, Vali! Bravo! Hai, fos! Nu! Beres! Și Boti! După el, bă! Să-l iau o gură foto așa și mai dă-te! Stânga, mult! Bara a doua! Bravo, bă! Dreapta, foto, dreapta! E acolo, bravo, bă! Bravo, bă! Bravo, bă, foto! Hei, mă dă! Bravo, bă! Vali! Închide! Închide! Ia cu ei! Vai la doua, Puri! Trei cu doi, arătare! Rămâne o bate! Bravo! Hai, Sică!
Și foto! Foto! Hai, atent, atent! Răbdare! Vezi că nu stăm bine, umule! Bravo, bă! Bravo, bă! Hai, 10 minute! Bravo, bă! Bravo, mădă! Bravo, bă! Hai, băieți, hai! Bravo, bă! Bravo, Adiță! Bravo, bă! Vine tare, vine tare! Bravo, bă! Acum! Mersi! Calco, calco! Calco! Calca, avem două! Calca! Vereș! Vereș! Sigur, bine! Bine! Nu, nu! Sigur, trec! Este de gol! Dă-o! Dă-o! Pui la Vereș! Hai la Vereș! Yes! Gata! Ca la boca! Stai să văd! Bravo, mădă! Apreciem că ai venit la timp. Da, am întâlnit. Am avut o dreaptă cu tine. Hai de aici. Bravo, Vali. Greu, a? Un pic, un pic greu. Ți-am zis că-i cunosc pe copilaș. Bă, hai 3 minute să povestiți, după aia faci. Bravo, băieți! Avansăm mai departe în semifinale, unde probabil întâlnim pe băieții ăștia